Dorin Chioța este pregătit pentru o nouă intervenție. Bună dimineața, Dorin! Să rămână Maria Linda, suntem în sala unde se ține Consiliul de Administrație al Televiziunii Române și mulțumim conducerii că ne-a cedat-o pentru acest moment unic, unde vom vedea, vom vorbi, vom simți cu adevărat ceea ce înseamnă speed cubing, adică cubul lui Rubik făcut și refăcut în toate felurile și în doar câteva secunde de niște tineri absolut geniali. În stânga mea se află Mihai Căpăținescu, antrenor de speed cubing și totodată profesor de economie. În dreapta mea se află Bianca Maria Căpăținescu, soția acestuia, profesor de educație socială totodată. De asemenea, doi tineri cât se poate de dotați cu care vom vorbi imediat, o să le dăm și lor microfonul. Însă Mihai ne va spune ce urmează. Te rog, Mihai. Bună dimineața, mulțumim pentru invitație. În această dimineață noi vom face cubul Rubik în viteză, dar și alte puzzle-uri. Da? Noi ne ocupăm cu rezolvarea cuburilor în viteză, folosind algoritmi și diverse metode. Perfect. O să stric și eu între timp un cub pentru a marca autenticitatea. Îi avem pe copii aici. Hai să le facem repede CV-ul și să le dăm și lor microfonul. Te rog frumos, Mihai. Domnișoara, ai cuvântul, nume, prenume pentru istorie, înainte să trecem la treabă. Mă numesc Petcu Ștefania, sunt pasionată de cub Rubik de aproximativ 2 ani. Clasa? Sunt clasa 8-a. În prezent, recordul meu este de 14 secunde la cubul Rubik. Am participat la 12 competiții până acum din vara anului trecut. Și cam atât. Ești plină de emoții în fața camerei, dar nu și în fața cubului. Tinere, mai departe, în timp ce eu stric deja ordinea dintr-un cub. Prezintă-te. Eu sunt Petru Ciubuc, am 14 ani, sunt clasa 8-a. Practic această pasiune de 3 ani de zile deja. Recordul meu personal este de 5 secunde 52 și am participat la 9 competiții. Acum, doamna profesor Bianca Maria Căpăținescu ne spune despre ce este vorba aici și ce trebuie să facă copiii. Hai să trecem la treabă. Bună dimineața, în primul rând. Da, după cum a zis și la început, împreună cu soțul meu ne organizăm competiții naționale și le organizăm datorită lor, pentru că ei se antrenează și vin la competiții. În primul rând, noi ca arbitri, în calitate de arbitri, trebuie să avem grijă ca ei să nu trișeze. Nu trișează nimeni. În primul rând, ei au un timp de inspecție. Timpul de inspecție este de vreo 15 secunde. Dacă trece de acest timp, concurentul Hai să-i dăm primește drumul, o descalificare. Da. Bogdan, Alex este pregătit să dăm drumul la cronometre, să vedem de ce sunt în stare, ca să se poată focaliza operatorul nostru pe ceea ce fac copiii aici. Sigur. Și comentați în paralel. Petru, ești gata? Da. Eu acum am început inspecția și cronometrez pentru a fi sigură că nu trece de 15 secunde. 8 secunde. Este necesară inspecția pentru ca ei să-și dea seama ce se întâmplă cu cubul. Exact, da. Prima dată, Petru acum face crucea, după care al doilea strat. După ce realizează al doilea strat, rămâne ultimul și în 10 secunde l-a terminat. Ștefania mai are acum ultimul strat. Imediat o să termine și ea. Ați și văzut că este vorba de ultimul strat. Da. Mai departe, am făcut și eu acest cub varză, practic, din punctul meu de vedere. Cred că mi-ar lua zeci de ani ca să îl dau gata. Trec chiar acum la Petru și îl rog să vedem în câte secunde, să și cronometrăm, reușește să îl facă. În calitate de arbitru trebuie să și îi dau reset la timer. M-am chinuit destul de mult, o să încerc să comentez eu pentru prima dată așa ceva. Gata, a început cronometrul. Cred că mi-a luat vreo 2-3 minute să pot să stric acest cub. El trebuie făcut pe toate fațetele în doar 11 secunde și vreo 80 de sutim, ceea ce este extraordinar, dragi prieteni. O să-l mai stric încă o dată. Hai să trecem mai departe și la Mihai Căpăținescu. Ce ne mai arătați aici, în afară de acest superb mozaic făcut special pentru noi, pentru televiziunea română, din cuburi Rubik, dragi prieteni? Te rog, Mihai. Da, acest mozaic a fost făcut din 200 de cuburi, l-am făcut împreună.
O parte din el este făcută din program, dar partea asta este scrisă manual. Da? Mai departe, l-a stricat și l-a refăcut cuburi. Mai departe. Avem puzzle-ul Megaminx, cel de acolo, cu 12 care nu mai fețe. e chiar un cub, este un fel de dodecagon. Dodecaedru. Dodecaedru, așa. Acesta este un puzzle asemănător cubului 3x3. Se rezolvă cam pe același principiu, doar că intuitiv trebuie să mai descoperi și alte lucruri. Avem acest puzzle de care se va ocupa domnișoara și tânărul Petru ce are de făcut? Avem acolo un puzzle cu 4 straturi, cubul Rubic cu 4 straturi. Oleu, ăsta e și mai complicat. A doua probă preferată a concurenților. Hai să-i dăm drumul, nu? Haideți să-i dăm. Ce e de făcut la fiecare? Până pornește cronometrul. Deci ce are de făcut domnișoara, ce are de făcut acest tânăr domn? Ea trebuie să rezolve o față, după care să construiască totul ca și cum ar construi un bloc, etaj cu etaj. Și aici, în dreapta mea? El va rezolva cubul prin metoda reducerii. Am și început cronometru, din câte îmi dau seama. Ridicăm cuburile să se vadă către telespectatori și respectiv dodecaedrul. Între timp mai stric și eu cubul acesta pentru că vreau să îl dau Ștefaniei. Liniște maximă, se concentrează lumea, trebuie să fie liniște la asta, ca la șac sau ca la tenis? Da, dar suntem obișnuiți cu zgomotul. Petru acum face centrele și practic el rezolvă acel 4 ca pe un 3x3. E mai ușor de rezolvat ce are Petru decât ce are Ștefania? Da, mult mai ușor. Da, evident, sunt și mai... Recordul nostru național la acel puzzle este de 29 de secunde. 42 de secunde la Petru în momentul în care ai aruncat puzzle-ul respectiv pe acest mousepad, mă rog, dacă se poate spune așa, este cu senzori, din ce înțeleg doamna profesor, se oprește cronometru. Mai avem un pic și aici și la Ștefania. O să trecem mai departe și la alte jucărele ca să le arătăm telespectatorilor. Ce este acesta, Mihai Căpăținescu? Acest puzzle se numește Gear Cube și fiecare mutare obligă cubul să mai facă încă 2 mutări. Practic, niciodată nu poți face o singură mutare. Ce este în mintea unui astfel de jucător? Cum poți să anticipezi mișcările pe care le faci într-un timp atât de rapid? Sunt calcule matematice, genialitate, este inspirație, este flair? Aș spune că este destul de multă muncă când ajungem la performanță. Pentru că eu folosesc anumiți algoritmi, iar Petru, care este mult mai rapid decât mine, folosește alți algoritmi. Cât timp îți ia să ajungi? Câte ore de antrenament? Da, s-a terminat și cu acest dodecaedru, prieteni. Nimic nu poate fi mai complicat decât așa ceva și iată că el a fost perfect făcut în doar 2 minute, nu, dacă nu mă înșel, sau nici nu știu cât scrie, nici nu mai contează. Cert este că ceea ce pentru un om obișnuit pare imposibil. Hai să trecem mai departe, da? Să trecem la chestia asta complicată și să mai luăm ceva de pe aici, nu? Ăsta, da? Așa, văd și un pisicuț acolo. Pe astea le-am rezolvat. Eventual poate le mai stric și eu pe aici ca să vă fac viața grea. Să trecem la aceste piese. În timp ce vorbesc, o să mai și mut din cubul ăsta, o să-i mai mut fațetele să vedem despre ce este vorba. Te rog, Mihai Căpăținescu. Ștefania va rezolva acum un Mirror Cube. Deci acesta, prieten. E groaznic. Cubul oglindă. Așa. Aici culorile nu mai contează, trebuie să ne ghidăm după forme. Și să-l faci cub din formele astea. Da. Și Petru? Petru va rezolva un Square One. Este un puzzle destul de greu, probabil cel mai greu din ce avem noi la competiții, pentru că trebuie să înveți total ceva diferit. Să-i dăm drumul. Îl chinuim puțin și pe Alex Bariț, colegul meu, care chiar își pune mintea la contribuție și, după cum se vede pe ecrane, pentru că avem și ecrane aici, suntem stăpânii Consiliului de Administrație al TVR la ora asta cu acești copii, vedem despre ce este vorba. Îndemânare cât se poate de maximă, minte strălucită și de asemenea judecată în regim de viteză. Ce v-a făcut între timp cât lucrează copiii, stimată doamnă, să vă apucați de așa ceva? Că dacă v-aș vedea pe stradă, n-aș crede că aveți asemenea pasiuni. Am văzut un cub Rubic într-un film care mi-a plăcut foarte mult și am vrut să învăț pur și simplu. Și sunt metode, se găsesc diferite metode și pe site-ul nostru, pentru începători, pentru avansați, metode de rezolvare. E nimic mai simplu, am înțeles decât asta. A și terminat între timp în 30 de secunde tânărul nostru de făcut din ce era? Dintr-o formă
interesantă, un cub practic cu toate fațetele. Cât timp mai lucrează Ștefania, i-am mai aruncat și cubul meu pe masă să se ocupe de el, să vedem în câte secunde îl dă gata. Nici nu m-am uitat la el, la cum am învârtit lucrurile pe acolo. Ce mai avem aici între timp cât lucrează Ștefania? Ce mai avem aici? Cât timp lucrează Ștefania, Mihai? Da, a terminat și Ștefania. Da. Mai avem varianta mai mică a acestui cub. 11 secunde mi-a reparat cubul, așadar, după cum vedeți, Petru, Ștefania a rezolvat și ea într-un minut și 24 de secunde acea formă neregulată cu acele fațete oglinde. Ce mai avem aici? 1 minut și jumătate. Hai că mai e timp să mai facem niște cubulețe. Acest cub, care probabil unora le aduce aminte de ora de chimie. Exact. Este un 3x3, doar că se rezolvă mult mai greu pentru că se recunosc piesele mult mai greu. Nenorocirea asta ce este de aici? Are nu știu câte fețe. Se face și ăsta? Da, se face și acesta. Timpul de rezolvare e undeva la 3 minute. Aha, nu o să-l fac să-l stric chiar de 3 minute, dar o să-l pun pe Petru să lucreze la el între timp, în timp ce Ștefan... Hai, fă-l tu pe ăsta, Petru, între timp, cu oglindă, da? Forme neregulate, trebuie transformat într-un cub. Ăsta deja l-ai rezolvat sau urmează să? Hai să vedem. Apucați-vă, că deja sunt fascinați și colegii mei cât timp eu lucrez la acest cub care are fețe de câte 6 cubulețe. 6 cubulețe. Da, a terminat deja Petru, îl dau și pe ăsta pe care l-am stricat, care pare mama tuturor cuburilor sau tatăl tuturor cuburilor, ca să păstrez genul neutru, da? Îl analizăm, nu? Ce se întâmplă la o astfel de analiză? La fiecare analiză, concurentul își gândește câțiva pași înainte, astfel încât atunci când va începe rezolvarea, el va face o analiză tot timpul. A terminat Ștefania, analizează în continuare Petru. Ridică puțin cubul, dragă Petru, ca să vadă operatorul nostru. L-am complicat destul de mult și după aceasta ne pregătim să și ieșim. Între timp să fim aici uniți în cuget și în simțire alături de ei. Wow! Practic, Petru acum gândește ce va face. În continuare, nu gândește ce face în momentul de față. Și cum reușești să-ți coordonezi mișcările degetelor cu mintea, cu, nu știu, și cu simțul anticipației? Prin antrenament foarte mult? Prin antrenament și se dezvoltă memoria musculară a degetelor. Practic, noi putem să facem orice algoritm cu ochii închiși. Noi nu trebuie să ne uităm. Incredibil. Seamănă cu șahul tot acest sport al minții? Dacă ne gândim că învățăm formule și pentru șah și pentru cubul Rubik, eu zic că seamănă. Sunt într-adevăr, credeam că e vorba doar de cuburi aici, cu câte, firește un cub format din câte 3 cubulețe, dar văd că situațiile sunt cât se poate de complicate. Mai avem vreo 30 de secunde de emisie și după cum văd ne îndreptăm către un final fericit, dragi prieteni, suntem contra cronometru. A făcut și forme frumoase deja aici Petru. Sigur că concursurile nu sunt doar să-l faci pe fiecare față cu aceeași culoare, ci temele sunt variate, Mihai Căpăținescu. Sunt mai multe puzzle-uri. Noi avem 18 probe, avem probe și de cuburi legat la ochi, și de cuburi cu o mână, cu picioarele, rezolvăm cubul pe hârtie, sunt probe diverse. 1 minut și 43 de secunde, prieteni, câte 6 cuburi pe fiecare latură, ceea ce este absolut fabulos. De ăsta n-am mai avut timp să ne mai ocupăm. Mi se pare și el îngrozitor, are cam 1,5 kg și jumătate. Nu o să-mi cadă. Hai România, vă spunem de aici cu toții, nu? Într-un singur glas, cu zâmbete și într-adevăr cu foarte, foarte multă satisfacție. Sunt Dorin Chioțea, Alex Baliț alături de mine, plus încă vreo 3 colegi în spatele camerei. Bravo vouă copii, bravo vouă dragi profesori, vă mai așteptăm pe la noi. Mulțumim mult! Mulțumim mult!